ziua, dragii mei, și bine ați venit în bucătăria mea, Elena Cuisine. Astăzi vom pregăti cozonac cu aluat opărit. Ingredientele pentru această rețetă sunt 700 de grame de făină albă, un ou întreg, 2 gălbenușe de ou, 220 de ml de lapte, 60 de grame de unt nesărat la temperatura camerei, 20 de grame de lapte praf, 70 de grame de zahăr, 10 grame de drojdie uscată, o lingură de zahăr vanilat și un praf de sare. Pentru aluatul opărit avem nevoie de 200 ml apă și 40 de grame de făină albă. Pentru umplutură avem nevoie de 100 de grame de nucă măcinată, o lingură și jumătate de cacao, un albuș de ou și o esență de rom. Mai întâi vom face aluatul opărit. Voi pune puțină apă în cratiță. Făină. Amestecăm pentru a nu se face cocoloașe. Iar acum voi pune și restul de apă. Amestecăm în continuu. După 2 minute de fierbere, observați că deja a început să se formeze aluatul. Îl mai lăsăm aproximativ 1 minut, după care îl lăsăm la răcit. Peste aluat am să pun o folie alimentară ca să nu prindă coajă și îl lăsăm deoparte la răcit. În lapte vom pune drojdia. Amestecăm. Lăsăm 5 minute deoparte. Peste ou am să pun praful de sare, zahărul. Amestecăm ouăle cu zahărul. Acum putem să ne apucăm și de frământat. Voi pune drojdia cu laptele. Ouăle cu zahărul. Laptele praf. Zahărul vanilat. Untul. Și aluatul opărit. Și ne apucăm de frământat. Aluatul opărit, lăsați-l să se răcească, nu-l puneți fierbinte peste făină. Frământați aluatul aproximativ 20 de minute. Am mutat aluatul pe blatul de lucru. Îmi este mult mai ușor să-l manevrez. Dragii mei, am terminat de frământat. Uitați cum arată aluatul. Am să-l pun într-un bol. Am să pun un capac peste. Și am să-l las la crescut pentru o oră sau până când își va dubla volumul. Cât timp aluatul va sta la crescut, ne vom ocupa și de cremă. Voi pune albușul de ou, pe care am să-l bat cu un ter. Am să pun și zahărul pudră. Ți iubire!
Punem și praful de cacao. Amestecăm. Am să pun și nuca. Și puțină esență de rom. Crema noastră este gata. Am să o las deoparte până în momentul folosirii. Dragii mei, haideți să vedem cum arată și aluatul de cozonac după o oră. Ia uitați-vă cât de frumos este. Haideți să-l răsturnăm și pe blatul de lucru. Haideți să-l împărțim în 3 bile egale. Încercăm pe cât posibil. Punem puțină făină pe blatul de lucru. Îl împăturez din nou. Îl întind. Acum punem cremă. Dar nu foarte aproape de mate. Haideți să-l împăturim frumos. Îl așezăm în tavă. Lăsăm deoparte și ne ocupăm în continuare de celelalte. Dragii mei, puteți să aveți diferite umpluturi. De exemplu, partea aceasta am să o fac cu rahat. Nu este obligatoriu, dacă nu doriți, nu puneți. Dar pentru că în familie la mine sunt pretenții, unii doresc cu rahat, alții nu vor stafide și atunci trebuie să împac pe toți. La fel procedăm. Punem în tavă. Lăsați distanță între, pentru că încă va mai crește în tavă și atunci se vor apropia. Continuăm. Aici putem combina. Putem să punem cremă de cacao cu nucă și totodată putem să punem și rahat printre. Și așa putem să împăcăm pe toată lumea. Dragele mele, acesta este un cozonac pentru pretențioși. Se poate face după pofta fiecăruia. Câteva bucățele de rahat.
rulăm. Punem în tavă. Și îi lăsăm din nou la crescut, aproximativ 30 de minute sau până când își vor dubla din nou volumul. Fetele mele frumoase, ia uitați cum arată după 30 de minute. Arată foarte bine, a crescut extraordinar de bine. Am să pun cozonacul în cuptorul preîncălzit la 170 de grade pentru 30 sau 35 de minute. După 20 de minute am să scot din nou cozonacul din cuptor și atunci putem să-l ungem și cu ou. Ție, mămică! Fetele mele, ia uitați cum arată cozonacul după 20 de minute. Acum putem să-l dăm și cu gălbenuș de ou. Aici am un gălbenuș de ou și cu puțin lapte. Încă ceva. Dacă nu se formează această coajă deasupra la cozonac, vă rog să nu-l scoateți afară, că altfel riscați să nu se mai coacă. Dacă veți face această procedură, nu vi se va mai arde cozonacii. Și atunci vor avea o culoare foarte frumoasă. Dragii mei, am să introduc cozonacul din nou în cuptor pentru încă 10 minute. Cel mai sigur faceți testul cu scobitoarea. Dacă scobitoarea va ieși curată, atunci cozonacul este copt. Dragii mei, cozonacul s-a copt. Am să vă mai spun un secret. Dacă vreți ca coaja de la cozonac să aibă acea strălucire, o mai ungem încă o dată cu gălbenuș de ou. De data aceasta nu mai trebuie introdus la cuptor pentru că cozonacul este fierbinte și nu mai este necesar. Dragii mei, am să las cozonacul pentru 5 minute să se mai răcească puțin, după aceea vom reveni. Dragii mei, aceasta este rețeta mea de cozonac cu aluat opărit. Sper din suflet să vă placă această rețetă. Dacă vă plac rețetele noastre, vă rugăm să vă abonați pe canalul nostru de YouTube, Elena Cuisine. Până la următoarea rețetă, să ne auzim cu bine!